Boop. Dionis. Ok, deci... Deci nu știu cum să încep. Acesta va fi o serie de Black Ops campanie. Atât. Am terminat deja campania, dar o voi începe din nou. I-am sure. O să joc pe regular, pentru că nu sunt așa new-buy în story Call of Duty. Ok, hai să vedem cinematic. SWAT! Un, doi. Mi-a lene să mă uit. Seems pretty legit, you know? I'm done. Start the level. Ok, cinematicul ăsta chiar n-am chef să ne ascund sau ceva de genul. O să fac doar cele care chiar fac parte din joc. Chiar dacă asta e povestea. You know, don't say swears. Come on, man. What the hell? The heck? What the hell? That old man though. Come on. Come on, come on, come on. Acum. Da, scene de genul ăsta. Come on, Mason! Do something! Nigga! Oh, o lopata! Bam! Oh, da. Nu-i de parcă dacă îi dau cu lopata, dacă sparg geamul, o să-i rup și capul cu lopata. Ok, machete. Oh, look at that gun though. Ce beretă faină ai. Machete. Oh, Call of Duty, parcă e Battlefield. Oh, uite-mă, ce-i... Come on, go! Ia uite-i! Ruznac! Ruznac! Vă bucurați, mă! Mergi la ruptă cu ruznacii. Ruznacii asieni, adică aia negri. Ești ruznaci, dar negri. Chiar dacă știu și par. Ia uite-i! Țiganii! Românii! Nu, gata, acum! Pam, pam, pam! Pam, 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 pam! Am scris și eu. Chiar nu pot acum. Come on, Russia! Românii ruși. Access. Roger that. I'm gonna access. What do we hit? Oh yeah, it's cool. E ok. Segue more. What? Aia e ca o grenadă. Am și uitat. Știu că am Olimpia. How do I do that? How do I fucking do that? Ah, cred că trebuie să iau, da. Are sens.
Yeah, makes some sense now. Mașiti! Ce mă campați? Luați! Nu, snaci! Oh, god damn it, man. Foarte frumos jocul! Începutul în primul. Cea mai importantă chestie. Rusnaci! Gata, am vorbit la telefon. Ce eu dă? Hai, dă-i! Frumos. God damn it. Fix în fața mea. I gotta go. Gotta go. My name is not Hudson. My name is Dionis. My name is Dionis. Oh, vorbim la rusnaci. Bă, țiganii, lăsați-ne că și așa vă dominăm. Vă dăm rectul. Asietici încheiat. Haide, du-mă ca să-i văd. Cine se crede șmecher? Eu mă cred șmecher! Eu, doi! Oh, god, wrecked, man! Ne urcăm? Da. Te urci doar tu. Oh, mă urc și eu. Oh, sunt slab. Păi da, n-am biți. Ce-am și eu? Oh! Gata, le dăm rectul acum. Încarcă. Ia uite-i fug țiganii. O RPG-ul în mașinuța asta și m-a pușcat. Rusnacii! Muriți, nigă! Rușnigăle! Bă, vreau eu după ăla cu mașeta. O fugit și o picat dintr-o apă. Salimi! I-am bătut, bă! Rusnacii spraf. Bă, ziceți-mi și mie dacă șoptiți. Opa! Nu e glumicul țigan. Sui! Așa. Nu-mi pasă. Eu da rectul! Așa, țiganii câștigă! Țiganii câștigă! Nu să iau ceva să postez. Mai fac și eu. De fapt, nu. Asta rămâne pentru data viitoare. La revedere!